Tu mă emoționezi. Nu avem timp de emoții. TikTok-ul e la putere pentru toată lumea. Mă refer acum și la ăștia care au timp de hate. În loc să aibă timp de hate, să pună mâna și să facă ce am făcut eu. Vreau să fac bani. Dar știi ce mi-am dat seama? Ce ți-ai dat N-ai seama? efect acum pe cameră. Platou imens, gigantic, de 1,6 kg. Wow, e picant! Wow, domnule! Și am ajuns și noi la restaurant. De menționat este faptul că ne aflăm în Chitila, care este la numai puțin de 14 km de București. Cu toate acestea, pentru că aici ceva s-a făcut bine, în spatele meu vedeți oameni care așteaptă la restaurant și am discutat cu câțiva dintre ei, sunt care așteaptă de 20 de minute, de 30 de minute. De menționat și faptul că este vineri seara și lumea iese în oraș, da? Pentru că dacă veți veni joi la amiază, intuiesc că nu vă veți întâlni cu această problemă. Sunt foarte curios, mai ales când văd câtă lume e aici, terasa este mare și afară și înăuntru. Sunt chiar foarte curios și mi-e și o foame de leu. Abia aștept să ne desfătăm cu niște bucăți sănătoase. Bine, sănătoase, gustoase. Ne-am așezat și noi frumos la masă și nu pot să observ decât chiar este un restaurant diferit. De la design, fiind unul așa mai rustic, la faptul că sunt 4 tablouri cu ea în mijlocul restaurantului. Nu am mai întâlnit la nicio afacere de influencer așa ceva. Mi se pare genial dacă mă întrebați pe mine. Și cel mai important aspect, faptul că este ultra plin. Ați văzut și voi cât așteaptă oamenii la intrare. Dar nu putem decât să respectăm și să apreciem ce a reușit să facă aici prin TikTok, fraților. Uitați-vă, pentru cei care aveați rușine și ziceați că, domnule, eu mă postez pe TikTok. Cu ce mă ajută pe mine în viața reală? Dacă ai o afacere și știi să te folosești de platformă, uite cât de departe poți să ajungi inclusiv în business. Pentru că până la urmă de asta suntem noi aici astăzi. Am scanat linkul și de la site deja se vede că arată frumos. Ne-am uitat peste meniu și ne vom lua un platou Melec peste tot. Deci restaurantul Melec, platourile Melec, brandul personal la locul lui, da? Un platou de 2 persoane. Țineți cont de faptul că este de 1,6 kg. O shawarma mare, ca și referință, are 500 de grame și cu o shawarma mare te saturi. Deci aici vorbim de 1600 de grame pentru 2 persoane. Și au venit și băuturile și dacă tot ești aici, vreau să te întreb care este în momentul de față cel mai mare tips pe care l-ai primit? Sincer, pe zi, 1300 De lei? Da. De cât timp lucrezi aici? de aproximativ 2 ani de zile. De 2 ani! Și bănuiesc că niciodată n-a fost mai plin decât este acum, așa? Ba da, Da? Da, s-a întâmplat și să avem zile și mult mai aglomerate. Wow! Mese în așteptare. Oamenii sunt foarte înțelegători cu noi pentru că în primul rând am știut să-i respectăm și am știut și cum să punem problema, să fim sinceri, practic omul să vadă cum suntem de fapt. Hai să testăm și băuturile. Bine să cred că spun, dar ce cromatică limonada aceasta. De sus avem nuanțe mai deschise, jos nuanțe mai roșiatice. Chiar este ceva interesant. E limonada cu fructe, din câte am înțeles. Genială. Cred că și faptul că îl beau dintr-un par de sticlă, atât de elegant, îmi face să cred că e mai bună. Băuturile e foarte bune, dar nu pentru asta am venit. Unul dintre cele mai mari stereotipuri despre oamenii de afaceri ar fi faptul că ei nu lucrează, că nu pun osul la muncă, da? Cel mai bun exemplu, mă uitam chiar înspre bucătărie și înspre fereastra care arată grătarele din bucătărie, unde se pregătește mâncarea, și ghiciți cine lucrează acolo cu uzor. Tocmai doamna Mica, care, din câte înțeleg, deține acest local. Așa că, și nu e primul exemplu, am mai văzut oameni de genul care, deși dețin compania, sunt capabili să facă orice sarcină cât de mică. Tot respectul, așadar. Iar acum avem onoarea cu nimeni altă decât patroana acestui business, cu Mănușa Mâna. Dar știi ce mi-am dat seama? Ce ți-ai dat N-ai seama? efect acum pe cameră. De TikTok? Da, frate, Fa! sunt de pe cameră Băi, normală. dar se Eu spune sunt că din frumos- bucătărie, uite cum am ieșit. Băi, se spune că frumusețea reală, unde-i? Nu merge Unde? și un pic de efect În acum. inimă. Editor Preda, Lasă-l pune așa. la postprodukție Lasă-mă așa ceva. că nu-i nimic. Lumea mă știe și în bucătărie, și frumoasă, și îmbrăcată și acum am prea mult de muncă. Efectiv, nu pot să respir. Mă jur dacă n-am fugit din bucătărie de rușinea acestui băiat, că am vorbit cu ele, am zis că da, facem TikTok-uri, facem de unde, nu avem timp de nimica. Asta eu ți l-am pregătit acum. Deci, fraților, imediat revenim asupra platoului mirobolan din fața noastră când e o foame. Înțelegeți? Da, până una alta. Da, până una alta. Uite, vreau să te întreb de unde, pentru cei care nu cunosc, da? De unde ți-a venit ideea să deschizi restaurantul acesta? Am vrut să fac bani și bani cinstiți pentru copiii mei. Fabulos, ce-mi place sinceritatea Și asta! ce-mi Așa. place mie să fac și ce-mi iubesc eu să fac, ce știam eu mai bine decât mâncare, că eu în școală nu te mint. Și eu, ce știu o fată și țigancă să facă? Toată ziua cratiță, mâncare și asta fac. Nu te mint, asta am vrut să fac bani și mi-am dorit bani cinstiți. Am vorbit cu Dumnezeu și am spus așa, dacă tu mă ajuți cu restaurantul ăsta, Doamne, eu nu mai fac nimic rău. Așa a fost pactul. Și te țin de promisiune. Da, 100%. Ce frumos! Câți angajați ai în Tu momentul mă de față? emoționezi. Nu avem timp de emoții acum. Cum te emoționezi? Pentru că mi-aduc aminte prin ce am trecut și cât m-am chinuit și astea începuturile mele. Câți angajați ai acum?
Acum, Doamne ferește, nu știu, suntem peste 25 de 25. Da. Și tot nu facem față. Păi și cam ce capacitate aici la restaurant? Că văd că sunt peste cam 100 ani, nu? Dar cine știe? Nu știu. Hai să-i numărăm. Da, terminăm mâine în ritmul ăsta. Ai niște planuri să deschizi și în altă parte? Ce te-ai gândit? Da, urmează Timișoara, Timișoara? urmează Iași. Tu vei merge în regim de franciză Exact. sau deschizi tu? Da, asta stai. Mai întreb și tu. Corect. Vei merge în regim de franciză, doamna Meleg? Doamna Mica sau? Nu se vinde franciza. Doar Deci vei Italia. face tu. Da. Nu-mi place să dau franciza, pentru că nu știm cine pune mâna pe ea și își Corect. bate joc. Eu mă chinui aici ca Hristos, uite, m-am ars aici. Uite cum sunt, am scos mănușa ca să pun o daia. Din moment ce deschizi o franciză, e foarte greu să mai controlezi calitatea produsului și să fie la fel peste tot. Și omul, dacă vine de nord și e bună mâncarea și vine odată și nu e bună, ce va spune? Că nu e bine. Am eu aici probleme și nu este întotdeauna perfect, pentru că aici nu e la fast food, gen, știi, carnea e atâta, o pui în ăla, o scoți, o pui, sau crispy-ul pui în friptoză, lași 2 minute. Carnea se face pe grătar, mai un pic, mai, câteodată mai arsă, câteodată mai așa, nici mie nu mi iese perfect. Da, pe el gura. Pentru cei care vor să-și deschidă ceva lor, da? În momentul de față, fără perere sau ceva, restaurantul tău este cel mai viral din România. Al fiecare a avut momentul, în momentul de față al tău este cel mai viral. Ce ai făcut tu? În primul rând, TikTok-ul e la putere pentru toată lumea. Și mă refer acum și la ăștia care au timp de hate. În loc să aibă timp de hate, să pună mâna și să facă ce am făcut eu. Orice, nu e vorba numai de restaurant, orice muncă, orice domeniu. Dă-i drumul, frate, la TikTok și filmează-te. Decât să stai să dai cu hate acolo, mai bine dă-i drumul și faci un TikTok. O filmare. Da, și de mâine să vedem constructor care își arată cum dă cu picamărul, Exact, să vedem tâmplar cum fac plăcere. ei mese. Exact. Și tâmplar, și zugrav, și manicurista, și asta cum o cheamă? Pedic, nu, ai la picioare. Pedicurista e manicurista, e aceeași. Da? Asta cu genista. Bărbat, vă dați seama Am câte zis știu eu și eu. genista, nu știu dacă lei, nu știu cum, nu știu. Genista, vă dați Artistul seama. de gene. Da, toată lumea. Și ospătarul. Și pur și simplu, dacă ești ospătar, filmează-te în bar când faci hap și nu știi de unde vine norocul. Ne apucăm și noi să gustăm mâncarea. Și mâncarea cât ai stat de vorbă. Da, nu se răcește așa. E făcută cu căldură, asta contează. Oricând o mânci, tot cu căldură e făcută, nu? Da. Și într-un final, după ceva așteptare, cei drept, în fața voastră se află acest platou imens, gigantic, de 1,6 kg. Și începe frumos cu o prezentare. Doamne, ce îmi place să filmez genul acesta de videoclipuri. Îmi dă și o satisfacție. Avem acești cartofi cu brânză. Cât de frumos arată. Am gustat copilărie. Sunt exact cartofii pe care îi mâncam atunci când eram copil. Dacă mai puneam și un ou peste, exact ce mâncam. În platou avem și 2 mici. Ăsta îl mâncăm cu mâna, fraților, știți ce? Hai să testăm cu sosul acesta de smântână cu usturoi. Sună foarte bine. N-am mai testat combinația asta până acum, una foarte bună. Avem și acest scrânat pe care îl vom gusta cu acest sos de roșii, din câte văd. Wow, e picant, wow, domnule! E sos de roșii picant, wow! Și 100% e făcut aici în house. Pare că sunt roșii pisate și au pus ceva condiment înăuntru care să-l facă picant. Ce smart! În partea aceasta avem murături. Fratele vostru nu este cel mai mare fan murături, dar vom testa. Avem aici o gogonea, tot timpul mi s-a părut amuzant cum sună cuvântul gogonea. Nu sunt eu cel mai mare fan, încercăm și cu un opida. Mult mai bună. Iar aici intrăm în grei. Avem pe de-o parte ceafa de porc, deci dintre toate bucățile de carne aceasta este cea mai mare. Și apropo, fraților, o mențiune foarte importantă. Să știți că eu niciodată nu am pretins că aș fi vreun expert în ale gastronomiei. Sunt un simplu om care merge, gustă din produsele unui restaurant sau unei afaceri și își spune părerea lui. Nu trebuie luată ca părerea unui critic avizat, da? Nu am niciun fel de autoritate, niciun fel de studiu în domeniul gastronomiei. Sunt un simplu om care îi face plăcere să mănânce și să împărtășească și cu voi. Așa că dacă voi veți veni și nu vă va plăcea sau vă va plăcea, să nu mă acuzați pe mine, eu mi-am spus doar părerea. Vorba lui Dorean, nu te hâți în gustul omului. Frumos, ceafă de porc, o gustăm sec, fără sosuri, pentru că vreau să simt condimentele din ea, da? Este făcută pe grătar, să vedem. Mamă. Cea mai bună decizie că nu am pus niciun sos. Deci așa simplă e genială, genială. Dar dacă combinăm cu niște cartofi, cuculița perfectă. Iubesc viața. Avem, cred că, ceea ce se numește fleică de porc. Sincer să fiu, nici nu am mai gustat, nici măcar n-am mai auzit de conceptul ăsta. O să tăiem aici o bucată. Pare a fi slănină, dar nu cred. Cert este că condimentele sunt la locul lor,
fac diferența maxim. Și foarte important, indiferent de ce fel de carne ai mâncat, dacă nu este pregătită bine, da? Poți să ai dită Black Angus, dacă nu e făcută bine, bine, așa gesticulez și eu cu asta, zici că vreau să împung pe cineva. Dacă nu este pregătită corect, nu va avea gustul dorit. Ce sunt curios acum este dacă eu cu prietenul meu care mă filmează vom fi în stare să mâncăm tot sau nu ne vom sătura, pentru că este posibilitatea să nu ne săturăm cu el. Ne punem pe mâncat și revenim imediat. Sunt chiar foarte curios. De la cât de tare a trebuit să vorbesc, am obosit deja. Pentru că este gălăgie foarte mare aici, fiind foarte mulți oameni. Eu trebuie să zbier. Nu știu cât simțiți voi prin lavalieră. Vă dați seama că s-a mâncat tot, mai puțin murăturile. V-am zis că nu e punctul nostru forte. Overall, o masă cinstită. Ceva diferit de ce am mai mâncat până acum, sincer. Ceea ce e bine, pentru că ziua de astăzi am de multe ori impresia că s-a saturat zona asta de Horeca, că toate pisuțile se copiază una pe alta. Ce am văzut aici chiar are elementul original. Bravo, thumbs up. Pentru cine îi place, merită 100% experiența.